Salutare fraților, bine m-am regăsit la un nou episod de Granny 3. Nu credeam, stai să vezi ce face bunicul ăsta. Nu credeam că se va băga Granny 3. Deci nu mă așteptam la asta. Am văzut, m-am intrat și eu random pe YouTube. Fraților, deci v-am spus, am intrat și eu random așa pe YouTube. Deci am vrut și eu să intru pe YouTube. Și am văzut Granny 3 este aici la un YouTuber. Bă, am crezut că e fake. Și bă, m-am uitat pe... Am căutat Granny 3 pe Magazine Play. Și ești nebun că nu mi l-a dat. După m-am dus la ăștia cu developer. Aparent în jocul ăsta îți apare Slendrina. Deci efectiv nu-mi vine să cred ochilor mei că văd așa ceva Granny 3. Mă, și uite ce mișto arată. Ok, să dăm play. Ok, easy, normal, hard, extrem, practice, putem. Hai să jucăm pe easy, frate. Granny Grandpa, bot, Granny Grandpa. Deci aparent, da, show intro. Și Slendrina îți apare și mama, te sperie rău Slendrina aici, că e altfel. M-am uitat la un YouTuber. Păi da, amândoi, să fie și mai greu, fraților, cred că o să mă sperii puțin. Bun. Granny 3, da, nu vine să cred ochilor mei. Am postat și Granny 2 pe canal, dar Granny 1 nu. Deci Granny 3, da, sper că vă place, să dați un like, vă rog, ia să vedem intro, bă. Deci am văzut că e în intro, că intro aici, da? Da, vreau să-mi zic că am intrat la ăștia cu developer și m-am uitat că chiar au mers, dacă n-am căutat Granny 3 nu mi-a arătat niciun Granny 3. Ok, da, bă, s-au închis porțile, văd, ok, intru. Ia-ți copacii din Granny the Forest mor. Ziceți voi că nu e așa. Nu din Granny the Forest, din Slendrina the Forest. Ok, merg aici. Și? Vă rog să dați un like, să vă abonați dacă vă place videoclipul. Am făcut și intro acolo la început cu developer. Developer, mă rog, cum vreți să-i ziceți. Deci aici, nu știu, am intrat random într-o casă ciudată, că cred că se mutase cineva aici, mă rog, ăștia a treia casă stura. Aparent bunicul ăsta e cu pușca în mână și uite, aici m-am pușcat, ești nebun. Și aici mă capturează Granny, deci îți apare și Slendrina dacă îți vine să crezi. Trebuie să dai like, să vă abonați, hai să facem și noi 100 de abonați. Zi de ziua 1 și ziua 1 arată altfel. Bă, arată mișto, ce pot să zic. Bă, nu vine să cred, ochilor mei efectiv s-au băgat așa ceva. Și muzica efectiv e ciudată. Început. Pică. Wow, ce greu se deschide, trebuie să țin apăsat așa, nu știu cât. Ok, gata. Mă, mai creepy rău, ok, văd că ăsta... Bă, stai să dau sensibil... What? Ce-i asta, man? Ce-i asta? Nu știu ce trebuie să pui aici. Sense to be... What the fuck? Hai că da, ești nebun. Ce mă, sunt chei aici? E ceva cu cheie, nu știu, că în Granny nu cred că era ok. Nu era ok. Mă, pe bune. Ce-o fi aici? Sper să nu vină Granny nebuna aia sau Grandpa să mă împuște, să vezi că... Naiba. Și un schelete. Am deschis asta degeaba, frate, nu e nimic aici, sau? Nu, că în Granny 2, nu în Granny 1, dacă apăsam pe ăla se întâmpla ceva. Da, s-au săturat aparent ăștia de la developer să bage update-uri nu știu câte în Granny 1 și în Granny 2 și aparent au vrut să facă asta, nebun. Bă, ești nebun. Bă, deci mi-a atât de fric. Uite, asta din Granny 2. Mamă, ce m-a speriat. Ok, închide ușa. Nu știu ce să fac, fraților. Ziceți-mi, hai că-mi ziceți. Fac. Mă cui aici. Cuiete!
Acum, frate, dacă vine, ce să fac? Vă zic eu că n-am efectiv ce să fac dacă vine. Cum am cui aici? N-am cum, efectiv, am avut... Mamă, frate, și eu ce nou. Ok, am auzit-o că plecați, sper să nu apară acum în față. Deci, ce v-am zis? Ce v-am zis? Apare Slendrina. What? Și sper că nu vine Granny, că... What? Oare vine Granny, că mi-a apărut Slendrina? Hai, te rog, fără jumpscare-uri aici. Nu știu, frate, dacă vine Granny. Amândoi. Ok. Granny pleacă și ăla se duce nu știu unde. Ok, aparent când apare Slendrina nu face zgomot. E bine că pot să închid ușa, uite, în televizor cu stea... Cred că chestia aia mă face să urăsc Granny. Nu cred că ăștia de la Granny au vrut să se gândească. Mamă, cum a fost asta? Ok, nu m-am speriat așa tare, numai că nu vreau să mă prindă urâții ăștia, știi? Mai că mă duc sus, că am văzut că... What the fuck? Nu! Hai, mă! Mamă, cum arunc aici. Ui, și mai mișto. Nu, ok, v-am zis, nu știu ce să fac, efectiv, nu știu, e ciudat jocul. O să, pentru videoclipul următor de Granny, o să mă uit de Granny 3, o să mă uit la niște videoclipuri, să vedem ce bagă ăștia. Mă, tu vorbești serios. O să mă uit ce o să bage ăștia iară. Nu, o să mă uit la tutoriale cum se joacă jocul, știi? Mă trească să fac ceva acolo. Frate, dar n-ai ce să faci, efectiv te prind ăștia. Uite-te și tu, Granny acolo. Bă, acum. Ok, matches, nu știu ce e chestia asta. Și asta, shotgun. Cred că trebuie să-l omor pe bunic să iau shotgun-ul așa. L omor, nu? Pe grandpa. Bă, deci vă jur că jocul îmi place, deci grafica e mișto. Sunetul, nu, e ciudat sunetul. Bă, dar îmi place Pedlocky. De ce zice Pedlocky? De ce zice numai Pedlocky? Ok, aici pot să mă bag în pat, văd. Aici geam, da. Fac, ascunde-te. Stai, o tras cu pușca prin ușă? I-am dat țeapă. Fraților, îi dau țeapă. What? Fix cum am băgat sub pat, nu auzi, nu? Sau, ce? E un bug acolo. Deci dacă se uită ăștia de la developer acolo, să vadă că e un bug acolo. Nu e un bug, mă, era mamă. Ok. Nu zic că te-ai dus jos. Pianul. Păi, e mișto casa, ce pot să zic. Mișto joc, bă, ce casă. Păi, nu știu ce trebuie să fac și eu mă joc, ești nebun. Să mă uit la tutoriale, îți dai să uite. Aici e o baie acum. Vetă și... Nu cred că e vetă. Eram sigur că mi-apare... What? Nu pot! Eram sigur că mi-apare Slendrina. What? Nu puteam să mă mișc. Ok. Să nu vină urâții ăștia. Ok, deci aici se spawnează bunicul. Că văd aici gloanțe, știi? Oh my god! Ăla din Granny 1. Nu, dar ce bine lucește. Ăștia-s din Slendrina. What? Bă! Ce se întâmplă? What? Nu! Nu cred! Nu cred! Pot să mă duc la... Fraților, bă, e super, e genial jocul, deci îmi place. What? Nu cred așa ceva. Ok, presupun că dacă mă duc aici, sigur mă... Lasă-mă. Frate, e greu să... What? Stela din... Fuck. M-a auzit. Ce țacă, bă, ești nebun. Acum trebuie să urci ăștia. Mă rog. Oare cum urcă? Sunt curios. Hai, mă. Nu
jos, nu, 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 nu. Bă, man, o să vină ăștia acum și o să mă omoare. Hai aici. Presupun că... nu am fost aici. Nu e ușă. Au fost bunicii aici. Dar chiar aici vreau să vin. Nu cred... Stai. Nu, e mai mică, nu trebuie să aduc fix lemnul ăla pe care l-am găsit. Găsim, uite sus acolo, un lemn. Ok, dacă iau tediul ăsta. Hai repede. Mamă. Nu știu, hai că o să dau skip până ajung acolo, că frate, hai că nu dau skip, dar poate să mă ducă și mai sus, adică frate, e ceva acolo, e ceva sus de tot. Nu poate, ce țapă. Bă! What? Ok. Lasă-mă. Da. Bă, dar chiar, mă, ce idee, nu pot să deschid ceasul. Ce idee bună. Știi ce să fac, mă? Aoleu, să dau ăsta jos. Să vin să pun Teddy-ul aici, în old. What? Ok. Da, fraților, scuzați că dacă nu m-ați auzit, dar vreau să pun Teddy-ul acolo. Da, bă, jocul e foarte tare și nu mă sperii când vine Slendrina. Adică, frate, trebuie să iau Teddy-ul, dar foarte repede, deci foarte repede, fraților. Trebuie să iau Teddy-ul. Nu? Dar unde era Teddy-ul, mă? Ce aici? Ok, dulapuri. Ok. Bă, e mișto. Nu, de ce am făcut asta? Stai. Omul vine pe aici. Hai. Ăsta în pușcă, nebunul. Fuck. Ți-ai luat țeacă, fraiere. Mamă, ce țeapă și-o luat omul. Ok, spre... Repede, până nu vine Granny. Nu zic că la vine. Am făcut o mare prostie. Ok, vine și ăsta. E bine că nu poate să mă omoare. Ok, o să aștept să plece ăsta, fraților. Să plece ăsta, fraților. De ce să nu luau Granny? Nu vine. De ce vine doar ăsta? Vă zic eu că asta e puțin ciudat, dar... gata, acum trebuie să plece. Voi... Să nu vină Granny. Ok, Slendrina arată normal. Era mișto dacă îi făceau și ei niște schimbări, că pana mea așa normal. Ciudat Slendrina în Granny, deci ziceți voi că nu e așa ciudat. Slendrina în Granny? Mi se pare... Da... Ce să faci acum? Nici măcar nu știu ce cu locurile astea. Parcă. Nu duce și ursul bun. Da, îmi trebuia să mă duc la ultima, mă. Stai să mă gândesc, Nu, acolo, mă rog, lasă. Trebuia cu... Nu. Ok, deci bine de știu, la ultimul etaj de ăsta cu copilul, ca să duc... Lift aparent. Bă, frate, nu știu ce să fac. Am auzit că te și tu mai repede, nu ne plictisim naiba aici. Vreau să dați like. Ok, o să țină așa apăsat. Așa. Acum trebuie să mă duc aici. Știu unde sunt, dar nu știu cum ajung. Ok, trebuie...
Știu locul, ok? Nu, tu, lasă-mă, Slendrino. Uite-o pe Granny. Mergeți. Ok, hai că am învățat, fraților, am învățat să joc și cam știu casa, deci e bine că învăț să știu casa, ok. Asta aici era. Frate, îmi dă scrum ars, pentru ce trebuie? Îmi dă căul ceva, cine știe. Ok, i-am dat foc. Și ce ar trebui să se întâmple, frate? Patul băgat să pot să ascund, să mă ascund după canapele. Cred că mor dacă nu merge. Am zis că cred că mor dacă îmi bagă și nu merge. Da, mă, apare că o să fie. Ok. Vreau să fac o jumecherie. E cam... Na. Ok, nu știu de joc. Game. Nu de fuse. Nu merge. M-a văzut. Fuck! Fugi! Gabi, te rog să nu muri. Mamă, fix în... Ok. Cred că chestia asta... Și sus aici... Nu. Nu știu despre ce e vorba, vă zic. Eu nu știu despre ce e vorba. Mă. Mă duc ursul foarte sus. Și îl pun acolo, ești nebun. Asta e dacă mă moar. Dar apare Slendrina iară. Wow, sunt curios. Ok. Fraților. Mă, nu merge. Uitați-o, frate. Pe Slendrina. Frumoasă e. Slendrina nu mai e. Bă, ce simplu. Scuzați că s-aud acolo niște răgăituri, dar... De ce safe? Trebuie să-l omor pe bunicul ăla urât. Pot să dau foc și la ăsta. Sau să dus focul, nu știu ce a fost ăsta. Ok, Doamne ajută, eu pus capcană. Bă, cred că știi ce o să bage, mă, în jocul ăsta. Bă, înseamnă că trebuie să cauți safe-ul, fraților, știți voi, nu știu unde e safe-ul. Nu! Ok, ți-ai luat țapă, fraiere. De ce nu dă cu ranga, mă? Sau să știi, mamă, e mai distractiv, așa vreau să zic. Hai că e mai... ok, ce e aici? Sunt curios, sunt super curios. Repede, mă, nu te bugui, mă. Bă, dar e bugui rău jocul. Ok? Lasă-mă. Ok. Ok, așa ajungi pe acoperiș. Man, și aici cred că trebuie să-mi dea ceva fum. Bă, mor, și ce fac pe acoperiș? Nu-mi zi, te rog, nu-mi zi că... Ok, eram sigur. Și acolo e ok, se vede, e ok. Dar, fraților, întrebarea mea este unde pun safe key-ul? Mi-e frică să nu mă arunc dacă mor. E foarte riscant, sigur posibil să mor. Ok, nu merge să mă duc aici. Păi, fraților, că e cam lung episodul ăsta, așa că să nu mai lungim, fraților. Ca să nu mai lungim episodul, bă, fraților, o spunem capăt la acest minunat episod. Granny 3 a apărut, vă rog să dați like, sunt mega fericit. Știu locul ăsta măcar? Cred că am fost la el atunci. Da, dacă știe vreo, nu să-mi zică unde să-i în comentarii. Și o să continuăm.
fraților, că da, episodul ăsta e lung și vă rog să dați like, subscribe și ne mai vedem, fraților. Granny 3 s-a lansat în 3 iunie, azi e 4 iunie. Bă, sunt sincer foarte fericit, nu știu de ce. La videoclipul. Fraților, acesta a fost episodul, hai că a fost cam lung. Acesta a fost episodul, uite, drop, în sfârșit au reparat drop-ul, acum arată drop frumos. Păi da.